centru, cerul va fi variabil și local dimineață va fi ceață, iar în restul teritoriului izolat ceață în primele ore, dar cerul va ajunge să fie și senin. Tot mâine vânt cu unele intensificare în vest și la multe atenție viteze la rafală în general de 40-50 de km pe oră. În privința regimului termic, maximele de mâine după amiază se vor situa în general între 9 și 18 grade, cam ca astăzi de altfel, iar la noapte temperaturi minime și mult mai ridicate decât în mod normal vor fi cuprinse în general între minus 4 și 8 grade, cu cele mai ridicate valori în zona tralurilor de nord. Maxima orei de 17 grade la Caransepe, 16 grade sunt la Arad și la Târgoviște, la Alba Iulia 14 grade, tot 14 grade dată termometrele la Baia Mare și la Pitești, la Călăraș 13 grade, în capitală 12 grade se mai înregistrează la Brașov, la Bistrița, dar și la Craiova și la Petroșani. Sunt acum 10 grade la Iași, 9 la Constanța, Cluj-Napoca și Vaslui, la Galați, Solina și Drobeta, Turnul Severin se înregistrează 8 grade, la Botoșani 7 grade, la Toplița doar 0 grade. Alcedo, prietenul recoltelor sănătoase, v-a oferit rubrica meteo. Pentru o viață sănătoasă, consumați zilnic minim 2 litri de lichide.